cod 0, un cod 0, cod 0, cod 0. Șase ani jumate mi-a dat tribunalul, dușmanii se bucură de răul lui Mocanu. Nu se gândesc la copiii mei, că o să stau câțiva ani departe de ei. Televiziunea mereu m-a denigrat, a anunțat tot poporul că m-a arestat, că iau fetele și le duc afară, că fac melodii din viața mea regală. Șef de grupare, peștele cel mare, așa a spus doar judecător, că am încasat 1.000.000 de lire, că au muncit multe fete pentru mine. Condamnare, condamnare, nu mă dai jos din picioare. Nu-ți permit așa ceva, să-mi super familia. Condamnare, condamnare, nu mă dai jos din picioare. Nu-ți permit așa ceva, să-mi super familia. S-ar bucura dușmanii mei să vadă cum mascații arestează regele unei generații. Dar vă întreb pe toți care v-ați bucurat, când vreodată ați văzut pește înnecat? Nu-mi vine să cred câtă lume rea își găsește fericirea în supărarea mea. Cât sunt despurcat, am sufletul mare, nici la dușmanii mei nu doresc închisoare. Șef de grupare, peștele cel mare, așa a spus doar judecător, că am încasat 1.000.000 de lire, că au muncit multe fete pentru mine. Condamnare, condamnare, nu mă dai jos din picioare. Nu-ți permit așa ceva, să-mi super familia. Condamnare, condamnare, nu mă dai jos din picioare. Nu-ți permit așa ceva, să-mi super familia. Alertă România de gradul 0, că pe curul la femei am făcut dinero. Nici nu mai contează ce-i adevărat, oricum domn judecător mi-a dat mandat. Sunt acuzat de fapte fără număr, au spus lasă să-l înfundăm că Mocanu e tânăr. Mi-au dat mandat pe declarații false, scrise de gagici geloase și mincinoase. Șef de grupare, peștele cel mare, așa a spus doar judecător, că am încasat 1.000.000 de lire, că au muncit multe fete pentru mine. Condamnare, condamnare, nu mă dai jos din picioare. Nu-ți permit așa ceva, să-mi super familia.